Bine ați venit, dragilor din Zodia Gemeni, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru următoarea perioadă a lunii mai, mai precis perioada cuprinsă între 18 până pe 24 mai inclusiv, așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Gemeni, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Și înainte de a începe lectura propriu-zisă, vreau să le mulțumesc tuturor celor care sunteți deja aici, care mă susțineți prin fiecare comentariu, prin fiecare gest de apreciere și prin fiecare gând bun care vine din partea voastră. Așa că mii de mulțumiri tuturor. Iar cei care vă aflați poate pentru prima dată aici pe canal, vă urez bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu ezitați, dragilor, abonați-vă. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Desigur, dacă această lectură este pe placul vostru sau rezonați cu ea, mă puteți susține printr-un simplu like sau hype. Hype-ul este ca un super like pe care YouTube-ul l-a adus în sprijinul creatorilor de conținut, la fel ca și mine, așa că aveți aceste instrumente cu care voi să vă puteți arăta sprijinul și aprecierea față de acest conținut pe care eu îl fac aici pe YouTube. Acum, lămurite toate aceste aspecte, haideți să vedem care este energia voastră în această săptămână în care intrăm deja în zodia voastră, începând cu 21. Haideți să vedem. O energie de apă. Haideți să vedem și ce anume va pune lucrurile în mișcare pentru voi, dragilor din Gemeni. Cine pune lucrurile în mișcare? Și cum veți manifesta această energie? Luna se pare, o energie feminină de apă. Cum veți manifesta? Veți manifesta această energie cu feminitatea Capricornului, da? Cu acea energie feminină a Capricornului. Și acum, dragilor, haideți să dezbatem un pic problema. Energia acestei săptămâni este o energie plină de intuiție, sensibilă, în care voi sunteți un pic orientați mai mult către trăiri foarte emotive, către percepții foarte subtile și chiar cu o intuiție foarte bună, dat fiind că avem și luna. Luna pentru voi în această săptămână ne vorbește de lucruri care sunt puse în mișcare prin intermediul emoțiilor, al memoriei, al instinctului, poate al unor tipare din trecutul vostru. Vorbim poate de reacții emoționale și o influență care vine din trecutul vostru. În ce fel o veți manifesta ajutați de această energie feminină capricorniană? Poate că unii dintre voi chiar aveți un ascendent în Capricorn și aici cu atât mai mult. Ce ne spune această energie a Capricornului pe parte feminină? Ne vorbește de stabilitate, de a fi mai responsabil și se pare că o anumită situație devine un pic mai solidă și mai bine structurată. Sunteți mult mai încrezători în voi, chiar dacă sunteți mai sensibili emoțional sau mult mai profunzi, mai ales în zona asta a relațiilor. Aș spune că această sensibilitate emoțională profundă se poate manifesta foarte mult
mai ales pentru cei care poate au pierdut pe cineva sau ceva sau pur și simplu s-au simțit abandonați. Aici va avea un pic mai multă încărcătură. Dar, per general, cum am mai spus, sunteți mult mai responsabili și ceva și mult mai ajutați, să știți, să veți fi intuitiv, percepția voastră va fi una foarte bună și care vă va ajuta foarte mult să stabilizați o anumită situație. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Gemeni în săptămâna 18-24 mai, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Pe partea bănuților, uite, a relațiilor, ceva se schimbă și nu oricum. Cel puțin pe partea banilor să vă așteptați la schimbări bruște. Haideți să le și clarificăm un pic. Clarificăm, te rog, pentru dragii mei din Gemeni, săptămâna 18-24. Clarificăm 7 de cupe. Clarificăm turnul. Clarificăm pusnicul. Mare grijă cu bănuții. Clarificăm pusnicul, te rog. Clarificăm 4 de bâte. Și clarificăm surpriza săptămânii pentru dragii mei din Gemeni. Bun. Haideți să luăm cu începutul. Pe partea asta a muncii, pe partea muncii se pare că aveți niște oferte. Niște oferte care eu aș spune că veți fi așa, parcă ați vrea și una și alta. Și una și alta câteodată nu prea se poate. Cert este că apar situații în care voi trebuie să alegeți ori între două opțiuni legate de muncă, ori între două proiecte sau două oferte de job, două colaborări, da? Sau pur și simplu niște situații simultan venite în viața voastră în care voi va trebui să alegeți. Ce este foarte interesant, șaptele de cupe totuși vine și cu un mic avertisment. De ce? Tocmai pentru că apar atât de multe opțiuni sau atât de multe proiecte posibil realizabile, asta îți va îngreuna destul de mult alegerea. Și o să începi să te gândești ce e cel mai bun, cu cine ar trebui să colaborezi mai bine, care idee să o pun în practică. Așa că vi se cere să analizați foarte clar și foarte bine și să nu vă grăbiți în luarea unei decizii. Da? Pentru că și bine ar fi în această săptămână să nu vă lăsați duși de tot felul de fantezii și să nu vedeți realitatea de fond. Că veți avea variante, da. Dar gândiți-le totuși strategic, ca să spun așa, adică cumva să nu vă lăsați pe ideea, domne, uite cât mi-au venit acum toate așa dintr-o dată. Trebuie să vă spun că Mercur a intrat în zodia voastră încă de pe 17 mai. Adică nu aveți nicio justificare, domne, nu m-a dus mintea, nu am știut cum să le iau, da? Pentru că Mercur e planeta care vă guvernează și e la ea acasă. Așa că tind să cred totuși că veți face, mai ales că aveți și o intuiție foarte bună, o percepție foarte bună, puteți să faceți alegerea
potrivită. În schimb, pe partea bănuților, niște bani blocați posibil, niște bani blocați care vor cauza o situație nu tocmai plăcută. O situație nu tocmai plăcută. De ce spun acest lucru? Orică vă veți trezi că ați avut niște economii pentru care ați muncit din greu, și aici trebuie să aveți un pic de grijă, pentru că e posibil ca aceste economii să fie sparte, ca să spunem așa, cineva să umble la ele. Ori printr-o înșelătorie, ori printr-o furt chiar, sau să fie acționat strategic ca să ajungă la ele. Iar asta va declanșa un turn. Șaptele de spade în această situație îmi vorbește de posibile pierderi sau posibile riscuri sau informații ascunse legate de o investiție destul de riscantă, în care, nu știu, cineva poate încearcă să profite de voi sau de niște bani pe care voi îi aveți bine puși deoparte, pentru care ați muncit din greu. Iar asta, cum să spun eu, va declanșa acest turn. Un turn care poate să vină, nu știu, sub forma unei, ori o problemă, ori pierzi o sursă de venit, ori pierzi un contract important, ori faci o cheltuială neașteptată, mare grijă cu ce vi se promite, ori apare, nu știu, o reparație prin casă, probleme cu mașina, nu știu, ceva. Ceva care, sau poate, nu știu, o afacere în care voi ați intrat și credeați că banii sunt puși deoparte și de fapt nu prea era așa. Da? Voi, din câte văd eu aici, s-au depus niște eforturi destul de mari pentru a avea această stabilitate financiară. Dar ceva va sări în aer și să știți că nu trebuie să o luați neapărat ca pe ceva negativ. Turnul, de fapt, nu ăsta e rolul lui. Turnul nu vine nici să pedepsească și nici să, cum să spun eu, e ca un ceas deșteptător. El vine pentru că tocmai vrea să-ți arate un adevăr. Vrea să-ți arate un adevăr și din câte vedem aici și cu Luna, Luna pune lucrurile în mișcare, e adevărat, într-un mod relativ subtil, dar dat fiind că totuși avem această energie capricorniană feminină, care ne vorbește foarte mult de partea materială, voi puteți evita, să spunem, acest turn ajutându-vă de percepția voastră, de intuiția voastră, de instinctul vostru, care se pare că e la cote maxime în această săptămână. Și să simțiți acolo unde lucrurile nu sunt tocmai așa cum par. În relație avem, nu știu dacă zodia Fecioară vă spune ceva, dar după o perioadă foarte agitată în relația voastră, în sfârșit parcă simțiți nevoia de singurătate. Cu atât mai mult cu cât aveți poate unii dintre voi un ascendent în Fecioară. De ce spun acest lucru? Pentru că veți avea tendința de a petrece mai mult timp analizând relația voastră, înțelegând poate cum este partenera voastră. Poate că unii dintre voi sunteți dispuși să aveți niște discuții, să zicem așa, mai profunde, o gândire mult mai atentă.
și mai ales dacă aveți de luat decizii majore, decizii importante, dar aveți nevoie de spațiu. Aveți nevoie de spațiu, aveți nevoie de un pic de autonomie, de independență, să zicem așa. Poate că o să vă ocupați în această săptămână un pic mai mult de acele lucruri care vă plac, în ideea de a ieși din acest tumult de forțe, situații, energii pe care le-ați avut până acum în relațiile voastre. Optul de bâte povestește de niște situații destul de dinamice, niște evenimente destul de neașteptate, vești poate, care au schimbat un pic așa ritmul relației voastre și poate, nu știu, au fost situații în care s-au schimbat planurile foarte brusc. Da? Și a trebuit să fiți un pic mai flexibili, să vă adaptați și o veți face, dar nu oricum. Da? Nu agitați, nu o veți face cu această energie feminină de apă, profund și calm. Și asta cred eu că e cea mai bună soluție, nu? Ca să luați cea mai bună decizie și cea mai bună alegere. În schimb, voi, cei singurei, voi, dragilor, cred că aveți un eveniment și acest eveniment este, ca să zic așa, numai un pic, că rămân fără 2 secunde. Rămân fără baterie. Gata, am rezolvat-o. Voi, cei singurei, voi, dragilor, un eveniment în care e posibil să întâlniți pe cineva, o energie matură, de foc, berbegleu sau săgetător, și e posibil ca această persoană să vă invite la un eveniment. Sau, dacă aveți, unii dintre voi poate sunteți născuți în această perioadă, în această săptămână, și atunci cu atât mai mult, nu, pot avea loc evenimente de celebrare a zilei de naștere și o ocazie minunată în care poate să comunicați cu această energie de foc. Este o energie, regele de bâte, foarte curajoasă și care va lua inițiativă, să știți. Dacă voi nu aveți inițiativă, se pare că această energie are. Acum, poate că unii dintre voi aveți și vreun ascendent sau Venus, îl aveți într-o zodie de foc, atunci voi veți fi cei care veți atrage persoanele și în general aveți o anumită dinamică și nu sunteți destul de ambițioși și poate genul de persoane care nu renunță așa ușor. Da? Pe de altă parte, este un moment tare bun în această săptămână pentru cei singurei să explorați, dragilor, dar nu oricum, ci într-o manieră cât mai autentică și într-o manieră cât mai responsabilă. Surpriza săptămânii, după cum bine vedem, e legată strict de muncă, de această alegere. Și trebuie să vă spun că surpriza săptămânii, dacă voi veți ține cont de faptul că cum să spun eu, sunt situații în care trebuie să alegeți, cum am mai spus, între două situații, oferte, proiecte și le analizați temeinic, puteți evita acest 7 de cupe, adică să vă luați plasă și chiar puteți să obțineți cu acest 9 de monede o anumită independență, un anumit confort, o anumită prosperitate personală, o anumită satisfacție și chiar o anumită autonomie. Așa că zic că nu e rău. Deloc chiar.
Îmi cer scuze dacă cumva se aude un zgomot de fond, gălăgie, spereții foarte, foarte subțiri la mine și se aude absolut orice. Și când târâie cineva un scaun pe gresie. Sper să nu se audă. Haideți să vedem care este binecuvântarea voastră, dragilor, din Gemeni. Care este binecuvântarea pentru voi? Spre multe, mai încercăm binecuvântarea, dragilor mei, din Gemeni pentru... Și avem așa, o binecuvântare tare faină, binecuvântarea care îți aduce înțelepciune. Se pare că în această săptămână are loc, de fapt, o maturizare mentală. Veți avea capacitatea să înțelegeți situațiile din mai multe perspective, fără cumva ca voi să vă pierdeți în aceste perspective, în aceste scenarii. Da? Aveți înțelepciune intuitivă, analiză, observați mult mai bine, cu mult instinct, așa cum bine am văzut cu aceste două energii, energia apei și energia lunii, și în același timp sunteți loiali față de propriul vostru adevăr. Este, să știți, un echilibru destul de rar întâlnit între instinct, între intuiție, între gândire lucidă. Așa că această săptămână pentru voi și cu acest mesaj primesc un semnal, ca să spun așa, că deciziile voastre pot fi foarte bine fundamentate și foarte bine gândite în această perioadă. Bun, dragilor, cam acestea au fost mesajele pentru voi, pentru această nouă săptămână de mai. Eu vă mulțumesc că mi-ați fost alături, iar până data viitoare, când cu siguranță ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și, desigur, să lăsați ca iubirea, credința, pacea și lumina să vă însoțească la fiecare pas.